Salut, sunt Cosmin de pe Photoshop.ro, iar în acest video vreau să-ți vorbesc despre o modalitate foarte bună de a-ți crește numărul de abonați pentru canalul de YouTube. Deci vrei să ai mai mulți subscriberi, faci un conținut bun, dar pur și simplu nu poți să aduci oameni pe canalul tău, te-ai săturat de site-uri care vând subscriberi sau de boți care dau subscriberi falși și inactivi, vrei să ajungi să-ți fie recunoscută munca? Dacă da, atunci te invit pe acest site care te va ajuta să-ți crești exponențial numărul de abonați reali. Site-ul nu folosește boți, procesul este simplu și matematic. Va trebui într-o primă etapă să-ți introduci numele canalului, aici, iar apoi dai Submit și vei ajunge către această pagină unde va trebui să te abonezi la 5 canale. Aceste 5 canale sunt primele canale pe care va trebui să te abonezi. Asta e tot ce trebuie să faci. După ce te vei abona, vei apăsa I agree și vei fi trimis către această pagină unde vei primi codul tău sau linkul tău de referral. Ce înseamnă asta? Linkul acesta îl vei trimite tuturor cunoscuților tăi, iar cei care se vor înscrie la rândul lor vor primi o listă cu 5 canale de abonați, dintre care pe poziția 5 ești tu. Astfel încât la 5 linkuri trimise, la 5 oameni la care ai trimis linkurile, vei primi 5 abonați. Și așa mai departe, până când vei ajunge pe poziția 1. Gândește-te un pic, dacă trimiți linkul la 5 oameni, vei primi 5 abonați de pe poziția 5-a. Dacă și aceștia trimit linkul la 5 oameni, vei ajunge până la urmă pe poziția 1 și vei primi în total 3125 de abonați, doar dintr-un singur link. Atenție, site-ul folosește instrumente oficiale Google, deci totul este legitim. Vrei să încerci? Linkul este în descriere. Te aștept cu un coment la video după aceea ca să-mi spui dacă pentru tine a mers. Salut!